Aventurile lui Istvan și Zoltan în lumea magiei. Istvan și Zoltan erau doi frați dintr-un sat mic. Într-o zi, ei au decis să meargă în căutarea comorilor ascunse în pădurile și pe dealurile din jurul satului lor. Ei au pornit într-o aventură care avea să-i ducă în lumea magiei, unde vor avea parte de cele mai frumoase și periculoase întâmplări. După ce au călătorit o zi întreagă prin pădure, au ajuns la marginea unei câmpii largi și întunecate. În mijlocul câmpului se afla un castel mare și vechi, care părea să fie abandonat. Frații s-au apropiat de castel și au bătut la ușa mare de lemn. Ușa s-a deschis și, în fața lor, a apărut un om bătrân și înțelept, care i-a invitat să intre. Bătrânul le-a spus că castelul este casa lui și că el este un magul care a trăit acolo timp de 10 de ani. El le-a arătat fraților o carte veche, care conținea povești din folclorul maghiar și le-a povestit despre lumea magică care se ascundea în spatele poveștilor. Istvan și Zoltan au fost foarte impresionați de poveștile magice ale bătrânului și au decis să exploreze lumea magică. Ei au primit o misiune importantă de la magul, să găsească o comoară ascunsă într-un loc îndepărtat din muntele Balaton. Magul le-a dat o hartă și le-a spus că trebuie să străbată păduri întunecate, să treacă prin râuri periculoase și să înfrunte creaturi magice pentru a ajunge la comoră. Frații au pornit într-o călătorie dificilă și palpitantă. Ei au trecut prin păduri întunecate, au traversat râuri periculoase și au înfruntat creaturi magice. Într-o noapte, au ajuns la o casă mică și veche, unde au întâlnit o femeie bătrână și înțeleaptă. Femeia le-a spus că ea este o învrăjitoare și că ea îi poate ajuta să găsească comoara. Ea le-a dat o sticlă cu apă magică și le-a spus că trebuie să meargă la muntele Balaton și să arunce apa într-un lac magic. Istvan și Zoltan au luat sticla cu apă magică și au pornit din nou în călătorie. După multe zile de mers prin păduri și munți, au ajuns la muntele Balaton. Acolo, ei au găsit un lac mare și frumos, care părea că strălucește în lumina soarelui. Istvan și Zoltan au aruncat apa magică în lac și, la un moment dat, apa s-a deschis, iar ei au văzut comorile ascunse în adâncurile lacului. Frații au fost foarte fericiți și au hotărât să se întoarcă la castelul magului pentru a-i arăta comoara. În drumul lor de întoarcere, au întâlnit o creatură uriașă și periculoasă, care i-a atacat. Dar tocmai când se părea că sunt în pericol de moarte, magul a apărut și i-a salvat pe frați. Magul le-a spus că creatura era unul dintre gardienii comorii și că frații trebuiau să înfrunte multe alte pericole înainte de a ajunge la siguranță. Dar, cu ajutorul magiei și al curajului lor, frații au reușit să învingă toate obstacolele și să ajungă în siguranță la castel. Magul a fost foarte impresionat de curajul și abilitățile fraților și le-a oferit un loc în lumea magiei. Frații au hotărât să rămână în lumea magiei și să exploreze această lume minunată, în care totul era posibil.